Salut, eu sunt Bogdan, sunt cu Dan în spatele camerei, iar astăzi facem un challenge care mi-a venit mie așa peste noapte în minte. Sper că nu l-a făcut cineva, dacă l-a făcut, asta este. Nu uitați că primul link din descriere aveți acolo tricourile, bluzele, hanoracele, marca IBM Family. Intrați în primul link din descriere, vă uitați și dacă vă place ceva, bineînțeles, cumpărați. Dacă nu, nu, nu sunteți obligați. Astăzi, Dan, le facem în felul următor, nu ți-am spus nici ție ce facem, dar televizorul o să mă controleze, ca să-i spun așa. Și vom face în felul următor. Vom aprinde televizorul. Deci am aprins televizorul și când se aprinde televizorul, eu trebuie să fac ceva ce văd pe ecran. Să imit o acțiune din reclamă, din film, din ce este pe ecran. Ce este în momentul în care se aprinde. Exact. Tu l-a prins când vrei, asta este ideea. Tu aprinzi televizorul când vrei tu. Asta vom face astăzi. Sper să vă placă ideea și dacă vă place, bineînțeles, o să facem și partea a doua, dar vreau să văd susținere din partea voastră, adică un mare like aici în forță. Danule, îți dau telecomanda și când vrei tu aprinzi televizorul și eu va trebui să fac ceva din ce se vede la televizor. Înțelegi? Înțeles. Ok, bun. Hai, închide-l înapoi și când vrei tu îi dai play. M-a atenționat Danul că va deschide televizorul. Hai să vedem. Pentru prima dată ce trebuie să facem. Chiar sunt foarte curios, frate. Hai, mă, frate. Mai greu puțin cu trabantul meu 1916, dar hai, la cât mă uit eu la televizor. Așa, bun. Teleshopping. Bun. Și? Trebuie să-mi vinzi un produs, trebuie să-mi prezinți ceva. A, deci da, că asta, uite, vinde ceva, vinde, nu știu, ceva de îngrijire. Bijuterii sau căcaturi, nu știu. Ce vreau eu, da, să zic? Da, trebuie să-mi dai detalii despre el și așa să vorbești convingător. Iau la sucul ăsta, pentru că știu așa cam și ce să zic, știi? Hai. Deci, salut, numele meu este Bogdan și astăzi vă prezint cel mai bun suc. Dacă vreți să-l cumpărați, îl găsiți în toate magazinele din țară. Are... Capacul se desface foarte ușor. Așa. Cu un gust de fructe de pădure foarte, foarte aromat și ce cum? Din spatele camerei se spune că îl găsiți cu mai multe... Cum? Cu mai multe arome. Îl găsiți cu mai multe arome prin magazine. Este doar la 1 leu și 99 de bani. Este foarte bun și vi-l recomand... Dacă, mai ales acum pe timp de iarnă, așa că sunați la 95975, acolo voi fi eu, voi răspunde și primii 100 vor primi 100 de capace colorate de la... Băi, bine, frate? E perfect. Ok, hai, pregătit? Da, frate, îmi place de mor clipul ăsta. Sper să vă placă și vouă, să fac și partea a doua, mi se pare bombă rău de tot. Nu-i mișto? Ia să vedem, frate. Chiar sunt curios, ia. Pe Pro X HD ai dat, ar trebui să fii cu sport, din ce știu eu. Bun. Uite, exact, că în seara asta joacă și FCSB-ul. Ia-ți-mă, frate, îl închidem. Ce ar trebui să faci? Trebuie să faci ceva legat de fotbal. Legat de fotbal. O scamatorie, o jonglerie, o... A, deci stai să-mi aduc, da, îmi place, stai să-mi aduc minci, frate. Poate spari televizorul, da. Șansă o minge aici. Ce-a venit fratele tău? Trebuie să faci ceva. Ia, frate. Bac. O, de, știu? Da, frate. Dar unică. Oh. Da. Stai și mă lovește. Ia. Ui, eu. Dacă te dai în butonul ăla, buc. Da, te rezolvi prost. Gata? S-a încheiat și proba asta, am făcut, da? Nu, că te mai lăsam 10 secunde și spărgeai ceva pe acasă. Pe istorie. Da, mișto asta. A, emisiunea aia cu... Îmi place maxim emisiunea asta, cu aia care le citează, nu se duc la containerele alea. Exact. E șmecher rău asta, frate. Eu mă uit la asta, chiar îmi place, pe bune. Chiar e șmecher. Mi-ar plăcea să mă duc la un container din ăsta, să fiu curios, să văd ce găsesc pe el. Și știi ce am cumpărat. Îți dai seama ce șmecher ar fi dacă ar fi și la noi chestia asta? Bun, hai să vedem. Deci trebuie să fac ceva asemănător cu emisiunea cum ar veni, da? Da. Bun, și am ajuns aici la garajul ăsta care valorează $100, de la $100 începe licitația pentru acest garaj. De acolo pleacă licitația la $105 la Bogdan, $105 două ori, am 160 în spate, 180 de Bogdan, 180, 250 de spate, iar 300, am auzit 300 odată, 300 două ori, 300 de trei ori a judecat, Bogdan l-a cumpărat. Garajul meu, incredibil, și intrăm, hai să vedem ce am găsit, intrăm frumos. Wow, dar câte are în el. Și vedem aici, vedem aici după ușă niște lansete, cred că valorează undeva la 200-300 de lei. Așa, ce mai avem noi aici? O cameră de supraveghere, nu știu dacă merge. Oh, incredibil, dar niște tenis. Cum?
Oh, niște Converse, incredibil, incredibil, Converse ăștia, undeva la 50 de dolari, deși cu aia de acolo, niște Adidas de sală vechi, ăștia nu cred că ne mai trebuiesc. Oh, niște mici, dacă sunt originale, undeva la 400 de lei, mingi a 500 de lei, dacă sunt replici, undeva la 150 de lei. Deci avem aici câte una, două, trei, patru mingi, o butelie, ce să mai avem? Wow, dar ce avem aici? Ia să vedem ce avem și aici, incredibil. Oh, nu. Incredibil, cred că mi-am scos banii pe containerul ăsta. 300, profit 100%, niște bani din hârtie falși, dar nu contează. Punem înapoi. Și ce mai avem aici? Ia să vedem în cutia asta ce am găsit, mamă, câte chestii. O paletă cu 2 euro și cu 2 dolari asta și cu paharele astea, cred că a băut Napoleon din ele. E bun și ăsta, nu se știe niciodată. Ăsta cred că l-a făcut ăla, cum îi spune lui ăla, care a făcut avioanele, zi repede. Thomas Edison, cine? Eric Wanda, aici l-avem. Deci ăsta avion, cred că o Eric Wanda. Nu cred că făcea challenge-uri cu el. Când era el pe vremea aia, incredibil, dar ce mai avem aici, ia să vedem. O, incredibil, încă o pereche, cred că a fost fan Converse, cred că a fost. N-am, nu știu ce să zic. O, deci asta dacă e al lui Michael Jordan, m-am scos. Să uite cineva la ea, să vadă cât valorează. Să vadă dacă autograful după ea e ceea ce trebuie, las-o acolo și pe asta. Așa, am văzut că e mare artist, aici se găsesc... Mamă, cred că avem și vreun din ăsta, spune, vreun tablou aici. Mamă, dacă ar fi un tablou, dar e incredibil în geanta asta ce ar putea să fie. Mamă, cum ar fi să găsim acum o pereche de Air Dior ceva. Da, n-avem nimic, am înțeles. Cam asta este. Valorează geanta, valorează... Oricum și geanta, vreo 16 dolari. Deci cu containerul ăsta vreau să zic că am ieșit pe plus, mergem mai departe să vedem ce containere mai găsim. Mamă, și trebuie să fac să prezint vremea? Da. Ok, hai să prezentăm vremea. Nu, dar mă pricep, frate. Bună ziua, doamnelor și domnilor, numele meu este Iordache Bogdan, iar astăzi vă prezint vremea. O vreme destul de capricioasă. O vreme destul de capricioasă în toată țara. Cum vedeți, în sud-estul Europei avem Lapoviță și în soare, mai sus ne ducem în Turnul Severin. Stai mă așa că se schimbă, nu vine iarna. Okay. Păi, în Turnul Severin avem averse cuprinse între 16 și 12 grade. Nu știu ce am zis, dar eu am zis și eu ceva. Și după ne mutăm în București, bineînțeles, zonă poluată, 100% de milion de mașini, puțin frig la Poviță dimineața, dragilor, să vă îmbrăcați foarte, foarte bine, pentru că este foarte frig, iar după restul zilei, la amiază, puteți să vă luați un tricou, o bluză, o să fie excelent. Pentru cei care vor să se ducă la munte, bineînțeles, nu vă avântați în anumite zone, pentru că sunt destul de periculoase și se anunță la Poviță polei și căderi de stânci. Așa că cu voi astăzi a fost Iordache Bogdan, iar pentru... următoarea vreme, stați, rămâneți pe canalul IPM Family. Mai devine și nete, Sandu, cu horoscopul. Busu, prea legătura, te pup. Bă, Antena Stars, ce avem aici, Danule? Bă, că Zodi la mijloc. Zodi? Cred că vorbești despre Zodi. Trebuie să zic despre Zodi? Da. Hai, leu, hai, lasă. Și avem Scorpion, astăzi steaua norocoasă Jupiter va fi cu dumneavoastră, vă va păzi de toate relele. Aveți o cădere în dragoste, dar nu vă lăsați, pentru că nu se știe niciodată cine vine pentru voi și sufletul pereche o să-l găsiți fără să vă dați seama. Bineînțeles, aveți grijă că munciți prea mult și s-ar putea să aveți o cădere nervoasă. Trecem mai departe la Balanță. Balanța, bineînțeles, că este foarte ambițioasă și foarte bine pregătită. O să aveți un început de an foarte spectaculos, dar nu vă lăsați, pentru că acest virus vă poate îmbolnăvi, dar cineva acolo sus, Marte, va fi cu dumneavoastră și... o să vă păzească de toate relele. Trecem mai departe și avem pești. Bineînțeles că peștii sunt o specie foarte descurcăreață, ca și ca și peștele de altfel în apă, când înoată și trece de orice obstacol atunci când dai la pește, că abia am fost la pește, n-am prins nimica, când dai și bineînțeles trece de plasă, trece de lansete, trece de cârlige, am dat 2 milioane pe nadă, n-am prins nimic. Peștele este foarte descurcăreț, așa că... luna dumneavoastră va fi una plină de surprize, va veni cineva din afară care nu l-ați văzut de foarte mult timp, o să vă fie dor și o să vă reîntâlniți după 12 ani. Hai, gata, măi, bine, mă! Hai, aștept să văd ce, pe ce canal mai dă Dan, să vedem ce mai facem. Bă, și am deschis. Ăștia sta cu aurul, mă, care caută, da. Aia care caută aur. Vai, ce șmecher, mamă, dar unde avem noi așa ceva? Trebuie să improvizăm ceva. Și unde avem aur ca să, da. Să fac alea. Deci trebuie să improvizăm ceva, gen ceva să fiu ca ăștia, că gen caut aur sau găsesc aur sau... Să filtrez ceva, pământ, nisip. Ok, hai, hai că vedem, hai să vedem.
Sticlă de apă. Să spălăm aurul ăsta, poate găsim ceva, a? Găsim și aurul, nu știu. Doamne, ajută să găsim ceva aur, frate. Incredibil, la ce avem aici, Danule? Ma! Auzi, Danule? Aur direct. Aur direct. 24 de carate au inelele mele. Cu diamante, cu tot ce trebuie, frate. Cu Swarovski. Bă, și făcut pe degetul meu, mă. Uite, ia. Mamă, ce bine. Ce-am, ești nebun la cap. Și să mai am, băieți. Am găsit și aur. Să vedem dacă mai e ceva. Ia. Nimic. Televizorul, Bogdane. Hai, frate, să te văd. Aur am găsit, ce mai vrei? Avem de toate. M-am dat ce bine stă. A? Aole. Hopa. Hopa. Pe ce era? Pe Mainele TV. Pe Taraf? Da. Taraf TV? Da. Și trafiscând și genul de muzică care se interpretează. Manele, păi ce putea să fie? Aole, frate. Orice vrei la plăcerea. Ia uite că mi-am pus și ghiulul, să vezi acum. Băi, acum, eu nu știu să când, vă, asta, nu săriți pe mine, că e panoramă, Caterinca, ia. Și vine așa, toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toate dragostea s-o simt, solo din partea lui Danu. Să se aud acolo în spate, ăla care n-ai apăsat butonul de like. Gata, mă, frate, ajungi, e bine? Perfect, e perfect. Bun. Opa. Ua, tot și gel, ești prost? Mă, pauză, lea, când uităm și după aia facem. Bă, de când am mai văzut? Uite, faci din ăsta de hârtie. Da. Și fac avion din ăsta? Da. Știi să faci? Eu, da, mă, cum să nu știu, ești prost? Hai, fă. Lasă-mă închid, trebuie să mă uităm. Și va fac avion din ăla de hârtie, da, așa? Da. Uite-mi, taci-o alea, fii atent. Acum, să vezi ce fel să duce ăsta. Yes, deci, fii atent, pac, că asta e perfectă foaia. E subțire și poți să faci ce vrei tu cu ea. Fii atent, pac, frumos, da? Acum te-am învățat. Aici îl dai așa, fii atent ce fel este ăsta. Deci, fii atent, ai făcut aici așa, vezi, da? Da. Unești vârful aici frumos. M-ai înțeles? Uite, pac, pac, după ce ai făcut asta, dai ăsta aici, da? Dai ăsta aici, pac, vezi, da? Frumos, și de aici ții așa, și în doi de aici. Da, mă, la eu piedic acolo. Vezi, uite, fel, ca să nu se desfacă. Da, da, da. Ce să mai am? Bun, și acum ai face repede, frumos, pac, fii atent ce fel să duci asta acum. Uite, Tom și Jerry, de când am mai făcut avion, de când eram, de când eram mic, serios. Da, mă. Deci mai zic ceva, ia. Nu știu dacă se vede aici, că vine spre mine, dacă îmi vine la tine, când îl dau eu spre tine. Când îl dau eu spre... Nu strica! Se vede aripi. Când îl dau eu spre tine, se vede. Uite. Ceai, ia, vede, de-te mai arunc o dată. Îți place, zi drept. Da. Îți place, nu? Ok, family, ăsta a fost clipul de astăzi, sper că v-a plăcut, mie mi-a plăcut destul de mult ideea în care televizorul m-a controlat să fac diferite chestii pe care le-am văzut atunci când am aprins televizorul. Nu uitați că primul link din descriere, aveți acolo tricourile, jachetele, hanoracele și bluzele marca IBM Family, intrați, uitați-vă și dacă vă place ceva, bineînțeles, puteți cumpăra, dacă nu, nu. Urmăriți-mă pe Instagram, dați-mi acolo un follow, puneți clipul la story și dați-mi tag, apăsați butonul de like dacă vreți să fac și partea a doua, să facem 50.000 de like-uri la clipul ăsta dacă vi s-a părut interesant. Cu voi astăzi a fost Bogdan, Danu în spatele camerei, iar noi să ne revedem, bineînțeles, la următorul vlog. Pa!